Patologul Andrei Popescu, a cărui mână expertă ghida bisturiul peste pielea rece a lui Constantin Drăgulescu, simți un fior rece. Rănile fatale, pentru care Marina, fosta soție, fusese condamnată pe nedrept, purtau amprenta unei automutilări deliberate. O minciună îngrozitoare se dezvăluia, zdrobind o viață. În același timp, la sute de kilometri distanță, Marina ieșea pe poarta masivă a penitenciarului, o siluetă fragilă înghițită de o iarnă necruțătoare. Aerul tăios îi intra în plămâni ca mii de ace, amintindu-i brutal că libertatea nu venea cu un manual de utilizare sau cu o haină călduroasă. 3 ani fuseseră o eternitate, iar acum lumea de afară părea mai rece și mai ostilă decât zidurile închisorii. Nu avea pe nimeni, niciun loc unde să meargă, doar un rucsac vechi și amintirea mare. Pașii ei șovăielnici o purtau pe străzile pustii ale orașului mic, unde fiecare privire întâlnită părea să știe povestea ei, să-i judece existența. Foștii vecini, odinioară prieteni, acum își întorceau capetele, evitând orice contact vizual. Numele ei, Marina Popescu, fosta profesoară respectată, devenise sinonim cu trădarea, cu violența, cu o umbră neagră ce o urmărea pretutindeni. Disperarea începea să înghețe inima mai rău decât gerul de afară. Orele se transformau într-un calvar. Mâinile îi amorțiseră, picioarele îi înghețaseră, iar vântul îi biciuia fața, aducând lacrimi pe care nu le putea opri. A încercat să bată la câteva uși, la foști cunoscuți, dar răspunsul era mereu același. O privire rece, o ușă trântită, o șoaptă de condamnare. Era o paria, o proscrisă, iar noaptea se așternea, aducând cu ea amenințarea unui sfârșit înghețat pe o bancă de parc, departe de orice urmă de căldură sau speranță. Singurul loc care i-a venit în minte, un loc unde nimeni nu o va judeca, unde moartea era o prezență constantă, dar acceptată, era morga. Un gând sumbru, ultimul refugiu al disperării, dar în acel moment orice acoperiș, oricât de macabru, era o promisiune de supraviețuire. Clădirea veche, dincolo de marginea orașului, părea o fantomă în întuneric, luminată doar de un bec pâlpâitor deasupra intrării. Era o ironie crudă a destinului. A bătut la ușa grea de fier, cu inima bătând să-i spargă coastele. Un bărbat înalt, cu ochelari și o privire obosită dar blândă, i-a deschis. Era Andrei Popescu, patologul. Uniforma lui albă, deși impecabilă, părea să absoarbă lumina slabă, transformându-l într-o prezență aproape eterică. Mirosul puternic de dezinfectant și de formol a lovit-o, amintindu-i unde se afla, dar nu a mai contat. Frigul din oase era mai acut decât orice alt sentiment. Andrei o privi cu o compasiune neașteptată. „Ce cauți aici, doamnă, în frigul ăsta?” Vocea lui era calmă, fără urmă de judecată. Marina, tremurând, abia a putut articula câteva cuvinte despre lipsa unui adăpost, despre frigul care o amenința. Ochii ei, plini de o durere profundă, l-au mișcat pe bărbat. El știa că nu era o cerșetoare obișnuită, ci o ființă umană la capătul puterilor, împinsă la marginea abisului. „Nu e un loc pentru o femeie,” spuse Andrei cu o ușoară ezitare. „Dar nici afară nu poți rămâne. E o cameră mică de depozitare, are o sobă veche. Poți sta acolo peste noapte până mâine dimineață.” Propunerea lui era o lamă cu 2 tăișuri, un adăpost, dar într-un loc care respira moarte, un loc unde sufletele se opreau înainte de a pleca definitiv. Era o alegere între o moarte lentă, înghețată, și o noapte de neliniște într-un sanctuar al morții. Marina simțea cum gheața îi cuprindea plămânii, iar fiecare respirație era o luptă. Dignitatea, rușinea, totul pălea în fața instinctului primar de supraviețuire. Să accepte ajutorul unui necunoscut într-un loc atât de macabru era o umilință supremă, o dovadă a căderii ei iremediabile. Dar refuzul însemna o condamnare sigură la o moarte lentă și chinuitoare. O lacrimă fierbinte i-a brăzdat obrazul rece,
o lacrimă de resemnare și disperare. Accept, a șoptit vocea ei abia perceptibilă. Andrei a încuvințat ușor, apoi a condus-o pe un coridor rece, luminat de neoane palide, unde ecoul pașilor lor amplifica senzația de gol și de tăcere apăsătoare. Fiecare ușă pe lângă care treceau părea să ascundă un secret, o poveste neterminată. Mirosul de formol era acum aproape copleșitor, amestecat cu un izm metalic greu de definit ce îi trezea o repulsie viscerală. Ajunsă în camera de depozitare, Marina a văzut o sobă veche de fontă care promitea o căldură modestă și un pat de campanie. Era simplu, rece, dar oferea un refugiu. Însă, înainte de a se așeza, Andrei s-a întors spre ea, iar privirea lui, deși încă blândă, căpătase o intensitate nouă. "Știu cine ești, Marina Popescu," a spus el, iar cuvintele i-au lovit inima ca un pumn. "Am citit despre cazul tău. Soțul tău, Constantin Drăgulescu. O poveste tragică." Această revelație a fost un șoc. Cum o recunoscuse? Era oare o capcană? O judeca și el? Frica i-a strâns gâtul, iar alegerea ei, deja atât de dificilă, devenise acum un coșmar. Să rămână sub acoperișul unui bărbat care știa trecutul ei rușinos, care o vedea ca pe o criminală, sau să se întoarcă în frigul ucigaș? Era prinsă într-o situație fără ieșire, forțată să accepte un ajutor care venea cu prețul expunerii totale, al vulnerabilității absolute. Era o pradă ușoară în mâinile destinului. Marina a simțit un val de rușine și spaimă. Fusese recunoscută, iar secretul ei, povestea ei tragică, era acum pe buzele acestui străin. Totuși, privirea lui Andrei nu conținea condamnare, ci mai degrabă o curiozitate tristă. Apoi, el a făcut un gest scurt, indicându-i patul. "Odihnește-te, mâine e o altă zi." Și cu asta a părăsit încăperea, lăsând-o pe Marina singură în tăcerea apăsătoare, cu ecoul cuvintelor sale reverberând în mintea ei. Alegerea era făcută, chiar dacă prețul ei era expunerea totală. S-a prăbușit pe patul de campanie, simțind cum fiecare mușchi îi este încordat de oboseală și tensiune. Frigul din oase începea să se diminueze, înlocuit de o căldură timidă emanată de soba veche pe care Andrei o aprinsese înainte de a pleca. Dar căldura fizică nu reușea să alunge frigul din suflet. Își dorea să plângă, să urle, să se elibereze de povara celor 3 ani de închisoare și de greutatea nedreptății, dar lacrimile nu veneau. Era prea obosită, prea amorțită. Mintea ei a început să deruleze imagini din trecut, ca un film vechi prăfuit. Constantin, Costică, soțul ei, profesorul de istorie cu zâmbetul ștrengăresc și ochii calzi. Cât de mult îl iubise, cât de mult crezuse în el, în visurile lor. Își amintea casa lor micuță, plină de cărți și de râsete, serile petrecute citind unul lângă altul, planurile de viitor, de o familie, de o viață simplă și fericită. Acele amintiri, odată prețioase, acum o ardeau, lăsând în urmă doar cenușă. Apoi, imaginea s-a schimbat brusc, trecând de la lumina caldă a iubirii la umbra rece a trădării. Ochii lui Costică, odată plini de afecțiune, căpătaseră o strălucire rece, calculată. Descoperirea infidelității lui, a minciunilor, a datoriilor ascunse, a fost ca un pumn în plex. Lumea ei se prăbușise. Nu era doar o simplă aventură, ci o rețea complexă de înșelăciune, o parte a unui plan diabolic de a o deposeda de tot ce avea, de a o distruge. Își amintea disputa din acea noapte fatidică, cuvintele grele, acuzațiile, spaima din ochii lui când ea a amenințat că va dezvălui totul. Apoi, imaginea s-a estompat, lăsând loc doar amintirii durerii fizice, a sângelui, a haosului. Când s-a trezit, el era întins pe podea, iar ea ținea în mână cuțitul acoperit de sânge. Nu-și amintea să-l fi înjunghiat.
Nu-și amintea nimic din momentul critic, dar probele erau împotriva ei. Oricât ar fi jurat că e nevinovată, nimeni nu o crezuse. A pierdut totul. Cariera de profesoară de fizică, o pasiune cultivată cu atâta grijă, i-a fost smulsă fără milă. Casa, visul lor comun, a fost vândută pentru a acoperi datoriile lui și cheltuielile de judecată. Reputația ei, construită cu ani de muncă și integritate, a fost spulberată, transformată într-o pată de rușine. Marina Popescu, criminala, femeia violentă, aceste etichete îi zdrobeau sufletul, o transformau într-o umbră a ceea ce fusese. A încercat să se convingă că, odată eliberată, lucrurile se vor schimba, că va putea să-și reia viața, să se refacă. Dar realitatea era mult mai crudă. Ușile îi erau închise, telefoanele nu erau ridicate, iar privirile oamenilor o urmăreau ca niște fantome. Fiecare încercare de a găsi un loc de muncă se lovea de același zid. Ne pare rău, doamnă Popescu, dar cazierul dumneavoastră... Cuvintele erau spuse cu o politețe rece, dar impactul lor era devastator. Această spirală a eșecurilor o trăgea tot mai adânc. Banii pe care îi primise la eliberare erau aproape gata, iar frigul și foamea începeau să devină amenințări reale. Fiecare zi era o luptă pentru supraviețuire, o luptă cu lumea exterioară și mai ales cu demonii interiori. Amărăciunea, furia, sentimentul de nedreptate o măcinau, transformând-o într-o carcasă goală. Se simțea prinsă într-o capcană, fără nicio cale de ieșire. În întunericul camerei reci, Marina a simțit o durere ascuțită în stomac. Nu mâncase nimic de aproape 2 zile, iar corpul ei, slăbit de regimul din închisoare și de stres, ceda. O senzație de leșină a cuprins-o, iar capul i-a început să-i pulseze. Era epuizată fizic și mental, la limita rezistenței umane. A încercat să se ridice, să caute apă, dar picioarele nu o ascultau. A căzut înapoi pe pat, simțind cum conștiința îi se tulbură. Era o înfrângere totală. Nu doar că fusese condamnată pe nedrept și deposedată de tot, dar acum chiar și libertatea îi era o povară. Nu avea forța să lupte, să se ridice. Vocea lui Costică, râsul lui crud, păreau să-i răsune în urechi, batjocorind-o. Se simțea ca o frunză uscată, smulsă din copac și purtată de vânt, fără direcție, fără speranță. Într-un târziu a adormit, o adormire plină de coșmaruri, de imagini fragmentate ale trecutului. Dimineața a venit cu o lumină palidă, filtrată prin geamul murdar al camerei. Marina s-a trezit cu o senzație de amețeală și o sete arzătoare. S-a ridicat cu greu, sprijinindu-se de perete, și a văzut o cană cu apă și o felie de pâine pe noptiera de lângă pat. Un gest discret de bunătate din partea lui Andrei, care o făcu să simtă o ușoară înțepătură de emoție. Totuși, umilința persista. Era dependentă de mila unui străin într-o morgă. A băut apa cu lăcomie. Apoi a mâncat pâinea uscată, simțind cum o parte din forță îi revine. Trebuia să plece. Nu putea rămâne aici, în acest loc sumbru, unde fiecare umbră părea să-i șoptească despre moarte și pierdere. S-a îmbrăcat cu hainele ei vechi, ponosite, și a ieșit din cameră hotărâtă să înfrunte din nou lumea, oricât de ostil ar fi fost. Trebuia să găsească o soluție, oricât de disperată. L-a găsit pe Andrei în biroul său, înconjurat de dosare și cărți. Acesta a ridicat privirea, iar ochii lui, deși obosiți, păreau să o înțeleagă fără cuvinte. "Te simți mai bine?" a întrebat el cu o voce blândă. Marina a încuvințat, simțind o nouă undă de rușine. "Mulțumesc, trebuie să plec." Dar înainte să poată face un pas, privirea ei a căzut pe un registru deschis pe biroul lui Andrei. Printre numele scrise cu litere clare, un nume a sărit în evidență, făcând-o să înghețe sângele în vene. Un nume pe care credea că nu-l va mai vedea niciodată în contextul morții după ce el îi distrusese viața. Constantin Drăgulescu. Și alături de el, un an de naștere care coincidea perfect.
Inima a început să-i bată sălbatic, 1000 de întrebări asaltând-o. Nu era posibil. El era viu, nu? El fusese cel care o condamnase la ani de suferință. Nu putea fi el. Nu din nou. Marina simți cum aerul îi rămâne blocat în piept. Numele, scris negru pe alb, o fixa, o sfida, aducând la suprafață o avalanșă de emoții contradictorii. Constantin Drăgulescu. Același nume, aceeași dată de naștere, nu putea fi o simplă coincidență. Mâna îi tremura incontrolabil în timp ce arăta cu degetul spre rândul fatal din registru. El este... Vocea îi era un șoaptă abia auzită, plină de neîncredere și o teamă nouă, necunoscută. Andrei, observând reacția ei, și-a urmat privirea. O umbră de tristețe a traversat fața. Da, doamnă Popescu, Constantin Drăgulescu. A fost adus în urmă cu 2 zile. Un accident rutier. Teribil. Fiecare cuvânt rostit de Andrei era ca un ciocan care îi lovea direct în suflet. Constantin mort? Cel care o înșelase, o trădase, o aruncase în închisoare? Cel care trebuia să plătească pentru tot ce-i făcuse? Acum era mort? Era imposibil. Un val de confuzie o lovi. Era o răzbunare cosmică sau o nouă farsă a destinului? Ani de zile Marina visase la momentul în care Constantin va plăti pentru faptele sale, în care adevărul va ieși la iveală. Acum, el era mort, luând cu el toate secretele, toate minciunile. Sentimentul de nedreptate se amplifică, transformându-se într-o furie mută. Nu-și dorea moartea lui, își dorea justiție. Și acum, chiar și acea speranță îi fusese smulsă. Pot să-l văd?" întrebă Marina cu o voce care nu-i aparținea. Avea nevoie să-l vadă, să se convingă că nu era o iluzie, o halucinație cauzată de oboseală și de suferință. Andrei a ezitat o clipă, apoi a încuvințat. Vino cu mine, dar trebuie să fii pregătită. Nu e o priveliște ușoară. Pașii lor au rezonat pe coridoarele reci, iar Marina simțea cum fiecare pas o duce mai aproape de un nou episod al coșmarului ei. Mirosul de formol era acum copleșitor, iar lumina fluorescentă a sălii de autopsie părea să accentueze paliditatea pereților. Pe o masă de oțel, acoperit parțial cu o cearșaf alb, zăcea trupul. Constantin. Chiar și în moarte, trăsăturile lui erau recognoscibile, deși desfigurate de accident. O undă de șoc o străbătu pe Marina. Era el, cu adevărat el. Nu era o greșeală, nu era o iluzie. În acel moment, un fior rece îi străbătu șira spinării. O idee, speranță nebunească, începu să încolțească în mintea ei. Dacă Constantin era mort, atunci poate că adevărul despre cazul ei ar fi putut ieși la iveală. Fără el, nu mai exista nimeni care să o acuze, nimeni care să-i susțină minciunile. Era o șansă, oricât de mică, de a-și recupera numele, de a se elibera de povara trecutului. O scurtă clipă simți o licărire de speranță, o rază de lumină într-un tunel întunecat. Andrei, cu o mișcare profesională, a ridicat cearșaful, dezvăluind trupul lui Constantin. A început să examineze rănile, explicând cu voce joasă detalii despre accident. Dar Marina nu l-asculta. Privirea ei era fixată pe o serie de cicatrici vechi, aproape vindecate, de-a lungul abdomenului lui Constantin. Cicatrici. Exact în locul unde el susținuse că fusese înjunghiat în acea noapte fatidică. Cicatrici pentru care ea fusese condamnată. Un val de greață o cuprinse. Nu erau răni proaspete. Nu erau urme de înjunghiere recentă. Erau cicatrici vechi, bine vindecate. Își amintea cu precizie detaliile raportului medico-legal din timpul procesului, descrierea rănilor profunde, aproape fatale, dar acestea nu erau acelea. Acestea arătau diferit.
Mintea ei de profesoară de fizică, obișnuită cu logica și cu observația, începu să analizeze, să compare. Andrei, urmărind-o cu atenție, observă schimbarea de pe chipul ei. „Ce e, doamnă Popescu? Ai observat ceva?” Vocea lui era calmă, dar plină de o curiozitate profesională. Marina, cu inima bătând cu putere, arătă spre cicatrici. Acestea nu sunt rănile pentru care am fost condamnată. Nu sunt cele descrise în raportul original. Sunt diferite.” Cuvintele îi ieșeau sacadat, pline de o uimire crescândă. Andrei se aplecă mai atent, examinând cicatricile cu ochi de expert. A scos o lupă și a studiat cu atenție fiecare detaliu. Tăcerea din încăpere deveni asurzitoare, întreruptă doar de respirația lor. Marina simțea cum speranța, acea licărire fragilă, se transforma într-o flacără puternică, aproape dureroasă. Adevărul. Era pe cale să descopere adevărul. După câteva minute care păreau o eternitate, Andrei s-a ridicat, iar privirea lui era plină de șoc și o undă de furie. „Nu e posibil!” a șoptit el. „Ai dreptate, doamnă Popescu. Acestea nu sunt rănile unui atac. Sunt automutilări, vechi, făcute cu precizie, dar de către el însuși, pentru a simula o agresiune.” Cuvintele lui au lovit-o pe Marina ca un trăsnet, un șoc puternic, eliberator, dar și devastator. Automutilare. Constantin se înjunghiase singur, își provocase acele răni pentru a o înscena, pentru a o distruge complet. Totul fusese o minciună elaborată, o înscenare diabolică gândită cu sânge rece. Întreaga ei viață, reputația ei, ani de închisoare, totul fusese un produs al acestei înșelăciuni monstruoase. Marina simți cum pământul îi fuge de sub picioare. Furia, amărăciunea, durerea, toate se contopiră într-o singură emoție copleșitoare. Nu era doar o trădare, era o anihilare a ființei ei. Constantin nu doar că o înșelase, dar o și transformase într-o criminală, într-o paria, doar pentru a-și atinge scopurile sordide. Ochii se umplură de lacrimi, dar nu erau lacrimi de tristețe, ci de o furie arzătoare, de o disperare adâncă. Andrei, văzând starea ei, a încercat să o sprijine. „Doamnă Popescu, sunteți bine?” Dar Marina nu l-auzea. Lumea ei se prăbușise din nou, de data aceasta mult mai brutal. Adevărul, deși eliberator într-un fel, era și mai crud decât minciuna. Ea fusese victima unei conspirații monstruoase, iar acum cel care pusese totul la cale era mort, lăsând-o pe ea să ducă povara acestei descoperiri șocante. În acel moment, un gând rece, înfiorător îi străbătu mintea. Dacă adevărul ieșea la iveală, cine ar fi crezut-o? Constantin era mort, iar ea era o fostă deținută, o criminală în ochii legii. Ar fi fost doar cuvântul ei împotriva unui mort, împotriva unui sistem care deja o condamnase. Această descoperire, departe de a fi o victorie, era o nouă capcană, o nouă umilință. Era la cea mai joasă cotă a existenței sale, cu un adevăr incredibil, dar fără nicio cale de a-l dovedi. Era prinsă între un trecut nedrept și un prezent fără speranță. Fără Constantin, nu mai exista nimeni care să poată mărturisi, nimeni care să-i susțină versiunea. Era singură, cu un secret teribil, dar fără puterea de a-l scoate la lumină. Toată speranța pe care o avusese cu o clipă înainte se transformase în cenușă, lăsând-o într-un abis de disperare. Adevărul, în loc să o elibereze, o condamnase din nou. Marina a simțit cum forțele o părăsesc. Era pe punctul de a se prăbuși, dar în acel moment de slăbiciune extremă, privirea i-a căzut pe mâna lui Andrei, care se întinsese pentru a o sprijini. O mână puternică, cu degete lungi, de expert,
o mână care tocmai descoperise un adevăr monstruos. Și atunci, o scânteie, o mică licărire de speranță a apărut în întunericul disperării. Andrei, el era patologul, el văzuse rănile, el putea depune mărturie. Această realizare a fost ca un șoc electric. Nu era singură, nu era doar cuvântul ei împotriva unui mort. Avea o dovadă concretă, vizibilă și un martor, un expert care putea confirma ceea ce văzuse. Alegerea ei disperată de a veni la morgă, de a accepta ajutorul unui străin, se dovedise a fi o întorsătură providențială a destinului. Într-o fracțiune de secundă, totul a căpătat sens. Această morgă, acest loc al morții, devenise sanctuarul adevărului ei. A ridicat privirea spre Andrei, iar ochii ei, plini de lacrimi, dar acum și de o hotărâre de nezdruncinat, l-au întâlnit pe ai lui. Andrei, a spus ea, vocea ei tremurând, dar fermă. Trebuie să mă ajuți. Tu ești singurul care poate face asta. Tu ai văzut. Tu știi adevărul. Nu mai era o cerșitoare disperată, ci o femeie care cerea justiție. O femeie care după ani de suferință își găsise în sfârșit o voce. Andrei, vizibil mișcat de povestea ei și de descoperirea pe care o făcuse, a încuvințat solemn. Voi face tot ce-mi stă în putință, doamnă Popescu. Aceste dovezi sunt clare. Voi întocmi un raport detaliat cu toate constatările. Voi depune mărturie. O asemenea nedreptate nu poate rămâne nepedepsită. Cuvintele lui au fost un balsam pentru sufletul rănit al Marinei, o promisiune de speranță. În următoarele zile, biroul lui Andrei a devenit centrul unei investigații discrete, dar intense. El a refăcut autopsia, documentând cu meticulozitate fiecare detaliu al rănilor vechi, autoprovocate ale lui Constantin. Marina a povestit întreaga ei poveste, de la începutul idilic al relației lor, la trădarea, înșelăciunea și înscenarea care i-au distrus viața. Andrei a ascultat cu atenție, înregistrând fiecare detaliu, fiecare emoție. Raportul lui Andrei, semnat și ștampilat, a fost o dovadă incontestabilă. Apoi a contactat un avocat vechi, un prieten de încredere, care inițial sceptic a fost convins de dovezile prezentate. Procesul de redeschidere a cazului a început. Nu a fost ușor. Sistemul judiciar era lent și reticent să admită o eroare de o asemenea amploare, dar cu tenacitatea lui Andrei și a avocatului, roțile justiției au început să se miște. Între timp, Marina a rămas la Andrei. Nu mai era un simplu refugiu, ci un cămin. Andrei avea o fiică Varvara, o fetiță de 8 ani cu ochi mari și curioși, care o acceptase pe Marina cu o inocență dezarmantă. Prezența Varvarei, râsul ei, întrebările ei simple au început să topească gheața din inima Marinei. A început să o ajute pe Andrei cu treburile casnice, să-i citească fetiței povești, să gătească. Încetul cu încetul, viața începea să prindă contur. Morgă, locul unde moartea domnea, devenise un simbol al renașterii pentru Marina. Acolo, pe masa de autopsie, descoperise adevărul care o elibera. Acolo, în biroul lui Andrei, găsise un aliat, un prieten și, fără să-și dea seama, o nouă familie. Constantin, cel care o distrusese, acum, prin moartea sa și prin adevărul dezvăluit, îi oferea involuntar șansa unei noi vieți. Era o răzbunare amară, dar totuși o răzbunare. La un an de la acea noapte înghețată, cazul Marinei Popescu a fost rejudecat. Raportul lui Andrei, coroborat cu noi mărturii și cu reexaminarea probelor inițiale, a demolat complet vechiul verdict. Marina a fost achitată în unanimitate. Numele ei a fost curățat. Reputația ei, deși nu complet restaurată, a fost reabilitată în fața legii și a societății. O parte din averea ei, confiscată pe nedrept, i-a fost restituită. Constantin Drăgulescu, chiar și în moarte, a suferit o înfrângere morală și socială zdrobitoare. Numele său, odată respectat, a devenit sinonim cu înșelăciunea și trădarea.
Adevărul despre planul său diabolic a fost dezvăluit public, iar imaginea sa a fost distrusă iremediabil. Nu a mai existat nicio cale de a-l apăra, nicio modalitate de a-i ascunde faptele. Justiția, deși întârziată, și-a făcut în cele din urmă datoria. Marina, acum o femeie liberă nu doar de gratile închisorii, ci și de povara minciunilor, a ales să rămână alături de Andrei și Varvara. Dragostea s-a născut în mod firesc, din respect reciproc, din încredere și din experiența comună a luptei pentru adevăr. 2 ani mai târziu, Marina a adus pe lume un fiu, un copil al speranței, al renașterii, o dovadă vie că viața poate înflori chiar și după cele mai întunecate ierni. Și astfel, patologul Andrei Popescu, privind chipul luminos al Marinei și al fiului lor, a înțeles că uneori, chiar și în tăcerea rece a morții, se poate găsi sămânța unui nou început. Iar adevărul, oricât de îngropat ar fi, are întotdeauna puterea de a răsări, vindecând rănile trecutului și aducând lumină în cele mai întunecate vieți. Un nou capitol, scris cu speranță, în locul unde odată se credea că totul se sfârșise. Povestea Marinei ne arată că speranța poate renaște chiar și din cenușa nedreptății, iar adevărul, oricât de adânc îngropat, își găsește întotdeauna calea. Ce gânduri v-a stârnit această incredibilă turnură a destinului? Credeți că justiția, chiar și întârziată, este întotdeauna posibilă? Așteptăm cu nerăbdare părerile voastre în comentarii și dacă v-a plăcut această incursiune emoțională, nu uitați să vă abonați la canal pentru mai multe istorii de viață care vă vor pune pe gânduri și vă vor atinge sufletul.